Ciao, sunt Marlen, fata Oane de la Savori Urbane, iar astăzi mă reîntorc pe marile sau micile dumneavoastră ecrane cu o rețetă foarte simplă de plăcintă cu iaurt grecesc, iaurt în stil grecesc, ca să nu înceapă certurile în comentarii. O rețetă bucovineană, face foarte repede, este foarte simplă, ingrediente ieftinuțe. Aici noi am făcut-o cu merișoare, dar puteți pune în loc stafide. Haideți să vedem cum am ajuns aici și cum puteți avea și voi această prăjitură în câteva ore, cu timpul de răcire. Deci hai să vedem de ce avem nevoie pentru această plăcintă cu iaurt, această plăcintă care se face foarte simplu. În primul rând, nu e așa de iaurt, avem aici 500 de grame de iaurt, mini 10%, grăsime. 10% grăsime. Tip grecesc, adică strecurat. Da, adică eu cât se poate de românesc, doar tehnica de preparare este grecească. Așa, 5 ouă, 200 grame de zahăr, un pachet de foi de plăcintă. Subțiri. Deci nu se confundă cu foietaj. Am în jur de 400 de grame. Să numărăm exact câte foi sunt, că în fiecare pachet e alt număr de foi și în funcție de asta facem stratificarea ulterior. Vanilie, 2 pliculețe de zahăr bourbon, niște sare, 120 de grame de merișoare în cazul nostru, dar dacă doriți în cazul vostru pot să fie și stafide, 40 de grame de amidon. Alimentar, tip gustin, amidon de porumb. 50 de grame de unt topit și ori de la 2 lămâi, ori în cazul nostru avem o lămâie și o portocală și puteți să vă jucați cu asta și cam atât. Da, cam atât. O tavă de 20 pe 30. Da, și o tavă de 20 pe 30. O pregătim imediat. Facem la treabă. Bun, la treabă. Bun, în primul și în primul rând punem cuptorul la prânz 5 sau 70 de grade. Cu ventilație, căldură sus și jos. Apoi am separat alboșurile de gălbenuș. Da. Și vom lucra cam în paralel. Aici, ca să batem spuma, vom pune ce avem albușurile, punem un praf de sare. Da, da. Mai pun? Păi pui și dincolo. Pune acum și peste gălbenușuri sarea. Așa. Și dăm drumul. Și aici ăsta e marele secret al plăcintei cu iaurt Savori Urbane, pe care nu o face nimeni așa în afară de noi. Da. Faptul că separăm ouăle, facem un minim de efort pentru un rezultat fabulos. Dă-i. Maximum. Crema va avea textură de sufleu. Da. Va fi super pufoasă, nu cleioasă, că așa să arunci niște iaurt cu ouă întregi și foi de plăcintă poate oricine. Da. Da, dincolo. În paralel. Jumătate de zahăr pui în gălbenușuri, restul păstrăm pentru albuș. Toarnă din ele, mă că tot împreună vor fi la final. Așa, cam așa. Vanilia, poți să pui peste gălbenușuri pe toată. Bun. Cojile de citrice. Da. Mai bine avem și spatulă care să ne ajutăm. Așa. Și amesteci un pic cu felul manual. Până se deschide un pic la culoare. Acum că spuma are deja ținută, adăugăm zahărul. Da, da, pe tot. Nu putem pune direct așa că... Care au rămas, da. Da. Și batem vreo 3-4 minute până e spumă ca o bezea, netă, de lucioasă, densă. Maximum. Da, mai amestec un pic gălbenușurile. Uitați cum s-a deschis la culoare. Se mai dizolve din zahăr, că complet nu se dizolvă așa repede. Da. Acum poți să pui peste ele iaurtul și amidonul. Bun. Pune, un castron. Tot. De aceea am și luat un castron mai mare. Da, da. În el o să încapă și bezeaua și spuma. Da. Amidonul are rol de a închega crema, de a o face cremoasă. Pe tot. Da. Circular și de pe pereți tot să iei. Așa, e perfect. Bun. Între timp s-a terminat și spuma de bătut. Ridică să vadă lumea despre ce vorbim. Uite, băți. Așa trebuie să stea. Avem cam 12 foi, am pregătit aici și tavă cu hârtie de copt. Recolăm pe prima cu grijă. O punem, da, să depășească marginile. La asta nu e problema. În tavă. E bine. Și o stropim cu unt topit. Pentru cei care nu știu, așa se lucrează cu foile de strudel, de asta sau de plăcintă subțiri.
Mai pun? Se pune grăsime, da, pune. Dă și cu pensula, să o ungi bine. Să ung între ele, deci nu punem teanc de foi lipite unele de altele cum vin din pachet. Între ele punem unt. Da, e un efort în plus, dar și rezultatul pe măsură. De ce? Devin crocante, Marli. Da. Altfel se lipesc între ele și ies un cloț, cum zicem noi. Bun, peste ea o pui a doua. Facem un teanc de 4 foi care va fi baza plăcintei. Așa, numărul 3. Iar unt și a patra. Și pe urmă pe a patra vine cremă, nu mai punem unt. Am evitat să punem, să montăm crema de înainte de pregătit foile ca să nu se lase. Da, de cel mai bine întâi să avem măcar carcasa pregătită pentru plăcintă și pe urmă amestecăm rezeaua în baza de cremă de iaurt. Și acum vine numărul 4. Să ținem cont, să știm câte am pus, că să știm cum ne împărțim mai departe. Trebuie să mai avem 8 sau 7, nu știu dacă sunt 11 sau 12, nu știu dacă nu erau 2 lipite. Asta e numărul 4. Bun. Dăm deoparte, pe ele le acoperim, învelește-le înapoi, împătură-le și pune-le în plastic, foile rămase, cu care lucrăm mai târziu să nu se usuce, sau se pot acoperi cu o cârpă umedă, dacă mai ne folosim de plasticul lor. Da? Pune-le deoparte și revenim. Da, se usucește, că e foarte bine. Așa măcar nu se usucă. Da. În 5 minute lucrăm mai departe cu ele. Da. Mai dăm tava deoparte și trecem la omogenizarea cremei cu spuma. Dă-ți și untul deoparte, să ai loc. Bun. Ție castronul și pui prima treime de spumă și așa mai departe. Iei cu spatula și amesteci cutelul prima treime mai viguros. Este spuma de sacrificiu. Treimea de înglobat mai viguros. Dă. Bun. Treimea 2. Deja lucrăm mai delicat. Și a treimea 3 lucrăm numai cu spatula, da. Deci 1-2 cutelul, 3-1 numai la spatula. Mai pun un pic sau? Mai pune. Aici cât e pe perete? Da. Aici deja... Amestec în general, că acum nu-i sufleu. E o variantă îmbunătățită a unei plăcinte țărănești. De ce să nu facem un pic mai bună decât dacă se poate? Și deasupra? Na, pune tot acum, toată spuma. Iar dau tura. La început cu telul și pe urmă cu spatula, mai păstrăm telul, că vedem cum ne... Ia castronul și răspundem tot. Vom amesteca cu spatula și încet. Ca să nu strivim cât putem albușul, să păstrăm aerul din el. Unde mai găsim buzunare de albuș, facem așa ușor la suprafață. Hai. O minunăție. Sau dacă vi se pare că tot durează prea mult cu spatula, cu grijă faceți deasupra mișcări circulare cu telul, cu simț. Eventual un picuț pe înăuntru să mai vedem dacă e așa, dar în rest e gata, e perfect. E gata. Da, bun. Deci hai că am zis așa, 4 foi am pus la bază, mai avem 8 sau 7. O să punem 2, alias 6 și cu încă una. 4 straturi ne mai trebuie și cu ăsta 5. În 5 trebuie împărțită crema. Din ochi, nu-i plăcintă, nu-i sufleu. Trage tava. Okay. Eu zic să pui vreo 4 polonice sau 3. Hai să vedem. Cât ai pus? 3, se al 3-lea. Mai pun? În jumate. No, nivelează repede cu spatula. Presară un sfert din merișoare, că pe ele nu le punem și deasupra. Da. Avem și merișoare. Da. Peste tot să fie. Punem câteva. Dăm crema deoparte, continuăm cu foi. Acoperi cu o foaie, o ungi cu unt și din nou foaie. Asta e foaia numărul 5. Strupești-o cu unt. Mai dai, că ai unt mult. Și nu mai ai atâtea foi. Și la mijloc, dai cu pensula să se ungă bine, să aibă aromă bună. Bun. Și acum vine numărul 6. Pe care nu o ungem, ci punem iară 3-4 colonice de cremă. Da. Și iar merișoare. Uite ce ținută frumoasă are crema. Că netezăști tu. Așa, merișoare. O treime din ce acolo. Bun, restul rămân pentru turele următoare.
Și acum iară. Da. Asta e foaia numărul 7. 7. Ungem foaia numărul 7. Acoperim cu numărul 8. Acum iarăși 3 polonice de cremă. Jumătate din merișoare. Netezim. Punem merișoare. Iarăși 2. Asta e numărul 9 și 10. Da, numărul 9 și 10. În total 11. Da, 11 toate, da. Asta e numărul 9, îl ungem cu unt, bine, că avem mult unt și trebuie să-l folosim și o să punem și deasupra mai mult. Foaia numărul 10. Iar peste asta, ultima rundă de cremă. Penultima, că ținem un pic și pentru Penultima. uns deasupra. Deci nu pui chiar pe toată. Păstrezi cam un polonic, jumate să fie deasupra. Deci pune cât poți acum și lasă un pic să avem cu ce unge suprafața. Restul de merișoare, nu punem deasupra merișoare că se arce, ce le punem pe stratul ăsta, pe penultimul. Bun, și acum pliem marginile la care atârnă, dar nu cu tot cu hârtie, fără hârtie. Le aducem spre mijloc, în toate părțile și acum, uite, ai pliat o latură, dă-o cu unt, repede, cu un topit, așa pe lung, dă-i rama tabloului. Să prind și pe astea. Bun, următoarea. Fac așa, Da, așa, da, da, așa. da. Cum acoperi tot cu cea de sus și nu se mai vede. Bine de tot, dă-i cu unt pe ele. Dacă nu ți ajunge untul, mai topim. Dar trebuie să-ți ajungă. Și acum și la capetele mici, la fel. Am pus ultima foaie, de ca să stea dimensiunile tăvii, îi vom lua marginea și le vom băga în interior. Exact, să arate frumos de sus. Stânga, dreapta, sus, jos. Le pliem așa. Exact. Și acum facem invers. Nu punem unt, ci punem umplutura rămasă, cât de puțină pe toată o scoatem cu spatula și o să stropim cu unt la final. Curățăm bine bolul cu spatula și turnăm ce-a mai rămas. Netezim și stropim cu restul de unt rămas, efectiv îl picur de sus. Și mergem la cuptor. Pentru 45 de minute la 170 de grade. La mijlocul timpului îmi întoarcem tava, dacă nu coace cuptorul egal, uniform. Hai și cu untul, poți să-l torni așa de sus, în șuviță. Peste tot se merge. Așa. și mergem cu ea la cuptor. 45 de minute la 170 de grade. Am scos-o din cuptor. E ca un sufle, uitați ce fain s-a Umflat. umflat. Cea mai faină plăcintă cu iaurt degeaba. Toată lumea care o testă rețeta au zis milioane de cititori. Iar acum, Zahăr pudră, Zahăr pudră. vanilat. Și îl punem pe ea cât e fierbinte ca să adere la suprafața ei. Nu, ajunge tu că e și ea dulce, numai așa un pic de decor. Era faină și așa rumenită, să o lăsăm. punem aici un pic pe colț. Gata. Și o lăsăm la răcit. Adică din e păcate, imposibil da. de tăiat acum scoasă din cuptor. Așa că revenim 3 ore. în câteva ore, da. Răcește, o putem tăia. Uite că se lasă încet ca un sufleu. Am lăsat pe cinta la răcorit, acum este un picuț călduță, dar o putem scoate din formă. Avem aici pregătit tot ce ne trebuie. Și o ridicăm. Însă acest bune marginile lungi de la hârtia de cop. Uitați. Ce faină, e. perfectă. Uite ce înaltă și mișto. De-abia aștept să gustăm. Și asta. Cuțitul cu lamă zimțată, ca la orice strudel, cam pe acolo, da. Și dă-i firezuiește prin ea. Ok, și încă una. Mai cu grijă la mijloc. Nu apăsați cu mâna în ea. Nu, e așa de fragilă și de pufoasă, uite că se și vede. Cum o atingi, cum... Opa. De-aia folosim cuțitul zimțat, știi? Cu unul cu lamă netă, dar riști să o strivești. Da, mă, și acum întorci tocătorul spre tine și o tai în 2 și în 4. Sau în 3 numai, ce zici? Da, eu zic în că 3, așa, în 3. da. Da, e bine În în 3. 3. Să fie oarecum pătrate suprafețele. Putem corecta decorul cu zahăr pudră direct pe platou, în caz că se rămân urme de degete sau ceva, nu e problemă. Mai dăm un pic de zahăr pudră. Hai să vedem asta aici în mijloc. Uai, ce superbă e! Încă nici n-am Da, văzut. vedem ce crescut lateral, ce găurică faină are. Da. Minunată. Păi acum pune pe platou. Hai să vedem și asta următoarea de aici din mijloc. Excelentă. Foarte fain. Pune și pe ea.
Mai pudrăm acum cu un picuț de zahăr. Da, pe aici, pe acolo, în locurile esențiale. Așa, pe unde ar mai trebui. Oricum trebuie să pudrați când... Bine, puteți să o pudrați direct pe platou, nu mai trebuie în tavă. Și ne pregătim de servire. Pregătim de servire. Și iată că am ajuns la finalul acestei rețete. Plăcinta simplă cu iaurt. Se face foarte repede, dintr-una, nu trebuie să dospească absolut nimic. Cu foi cumpărate, iaurt grecesc, merișoare. Haideți să vedem și ce am făcut pe aici. Are și ținută. Are gust de cheesecake, cumva. Prăjitură ușoară. Se poate face oricând. Nu necesită să spargeți o bancă pentru ea. Așa că tot ce pot să vă spun este să spor la treabă. Nu uitați să vă abonați, dați un like, un share, să lăsați un comentariu și să ne revedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!